Când veștile despre intrarea trupelor canadiene în Olanda au ajuns la Berlin, în acel final de aprilie 1945, nu a fost un singur gest, o frază sau o clipă care să definească prăbușirea. A fost un cumul, fronturi spulberate, comenzi care nu mai corespundeau realității, lideri care încercau fructuos să negocieze în timp ce alții încă credeau în miracole strategice. Totuși, pentru unii în conducerea nazistă, imaginile soldaților canadieni mărșăluind prin orașe olandeze au funcționat ca un semnal, un indiciu exterior al unei descompuneri interne, un ecou care, pus alături de rapoartele despre surparea frontului de est, a consolidat percepția că războiul era iremediabil pierdut. Berlinul era deja o cetate înconjurată. Zidurile nu mai erau doar de beton, erau construite din fum, panică și ordine contradictorii. Sub pământ, în încăperi înguste, un grup mic de oameni, înalți ofițeri, miniștri, secretari, se întâlneau pentru a primi diagnosticul realității militare. În afară, pe hărți, liniile colorate se retrăgeau, în direcțiile est și vest, verdele aliaților avansa. În acest tablou, două elemente convergente urmau să modeleze deciziile finale: ofensiva sovietică Vistula-Oder, care împingea frontul german înapoi cu o viteză pe care comanda nazistă nu o anticipase, și progresul Alianței Occidentale, în care trupele canadiene jucau un rol esențial în eliberarea țărilor de jos. În ianuarie 1945, Armata Roșie lansase operațiunea Vistula-Oder. A fost o lovitură masivă, calculată și brutal de eficientă. Milioane de soldați, sute de tancuri și un suport de artilerie care au rupt defensiva germană pe un front larg. În doar câteva săptămâni, sovieticii au traversat polul de rezistență, ajungând până la Oder, la doar câteva zeci de kilometri de Berlin. Armata germană de pe est a pierdut coerența. Grupuri de armată au fost practic decapitate. Unitățile rămase au fost tăiate, încercuite sau obligate la retrageri haotice. Situația logistică a devenit catastrofală. Combustibil, muniție, piese de schimb, toate dispăruseră. Bărbăția trupelor nu mai putea compensa pentru lipsa echipamentului și pentru absenta rezervelor. În răspuns la dezastrul din Est, conducerea germană a încercat reconfigurări rapide și deseori contradictorii. Heinrich Himmler, șeful SS-ului, a fost implicat în tentative de reorganizare și în operațiuni politice ce vizau consolidarea poziției sale. Pe frontul de apărare imediată a capitalei și în sectorul central al Reichului au fost trimiși ofițeri ale căror reputații aveau să se confrunte cu realități imposibile. Printre aceștia, Gotthard Heinrici a fost adus ca un specialist în apărare, un general cunoscut pentru abilitatea de a organiza linii defensive eficiente în fața forțelor superioare numeric. Sarcina sa era una simplă în teorie și imposibilă în practică: să stabilizeze ceea ce mai era destabilizat, să identifice unde apărarea putea funcționa și unde trebuia să se accepte retragerea pentru a salva vieți și a păstra posibilitatea unei regrupări. Heinrich nu era un optimist. Nu a venit cu sloganuri morale sau cu promisiuni grandioase. În fața comenzii, el a prezentat un diagnostic rece. Fronturile s-au prăbușit acolo unde presiunea era mai mare. Rezervele strategice nu existau. Anumite unități erau compuse din bărbați epuizați sau din recruți prost instruiți. Ce putea fi făcut, spunea el, era limitat. Manevre defensive bine calculate, retrageri organizate când era posibil, evitarea bătăliilor în care artileria opusă și superioritatea aeriană inamică ar fi anihilat trupele germane. Această poziție, lucidă din punct de vedere militar, contrasta violent cu retorica de luptă până la ultimul om care venea din palatul politic. La vest, imaginea era la fel de dureroasă. Teritoriul olandez, ocupat de mult timp de forțele germane, reprezenta nu doar o problemă operațională, ci și una simbolică.
Țările de jos funcționau ca un bastion al controlului german asupra rutelor maritime și ca o sursă de resurse agricole, inclusiv alimente pentru populația germană aflată în penurie. În primăvara anului 1945, pentru aliați, eliberarea Olandei devenise o prioritate strategică: a elibera civiliul, a asigura populația împotriva foametei și a deschide drumuri de avans pentru operațiunile ulterioare. Prima armată canadiană, integrată în cadrul grupului de armate al generalului Montgomery, a jucat un rol hotărâtor în aceste operațiuni. Pentru populația olandeză, canadienii au fost adesea salvatori. Pentru comanda germană, fiecare oraș pierdut pe teritoriul olandez însemna o nouă ruptură în lanțul logistic și în percepția că frontul de vest mai putea ține. Veștile despre eliberările succesive nu au rămas doar știri locale. Radiodifuzările, rapoartele de pe front și fotografiile care circulau printre oficiali s-au transformat în semnale. Pentru cei din bunker, pentru Hitler și cercul său restrâns, imaginea trupelor aliate în Olanda nu era numai o chestiune de hărți. Era un semn că presiunea venea din toate direcțiile. Dacă vestul ceda și estul era în retragere haotică, atunci rețeaua de aprovizionare, speranța politică și capacitatea de a negocia dintr-o poziție de forță dispăreau pe rând. Această interpretare însă trebuie tratată cu prudență. A spune că intrarea trupelor canadiene în Olanda a fost motivul direct pentru care Hitler a ajuns la concluzia că războiul era pierdut ar fi o exagerare. Mai corect este să afirmăm că acele evenimente au funcționat ca parte a unui tablou mai larg, consolidând o percepție a colapsului. Această legătură necesită verificare în surse primare pentru a fi afirmată ca fapt direct. În jurul datei de 22 aprilie 1945, în bunkerul de sub Cancelaria Reichului, scena a căpătat accente tragice. Într-o sală luminată sumbră, cu hărți desfășurate și cu documente îngrămădite, Gotthard Heinrici și-a expus concluziile cu claritatea pe care trebuie să o aibă un ofițer care nu are timp de ambiguități. A spus ce poate fi apărat, ce trebuie abandonat, unde sunt găurile în linie și ce ar fi nevoie pentru a stabiliza situația, lucruri pe care nu le avea la dispoziție. Reacțiile nu s-au lăsat așteptate, un amestec de incredulitate și furie. Adolf Hitler, din ce se înregistrează în relatările oficiale și în mărturiile ulterioare, nu a fost pregătit să accepte planuri care presupuneau retrageri programate. Pentru el, ideea de a ceda teritoriul era, la acel punct, aproape o trădare ideologică. În același timp, unii dintre liderii săi, Hermann Göring, Heinrich Himmler, Alfred Jodl și alții, încercau să jongleze între realitate și imagine. Un element care a amplificat tensiunile a fost o telegramă primită în acele zile de la Hermann Göring. În termeni generali, conținutul mesajului sugera că, în circumstanțele în care Führerul ar deveni incapabil de a-și exercita funcțiunile, Göring ar fi pregătit să preia conducerea Reichului. Primirea unei astfel de comunicări, interpretată de Hitler ca o potențială trădare sau ca o manevră de autopromovare, a declanșat furia sa și suspiciuni reciproce. Reacțiile ulterioare au mers de la demitere anunțate la izolare. Consecințele politice au fost rapide, relațiile între lideri s-au rupt, iar orice coordonare coerentă a început să se destrame. Detalii precise despre conținutul și calendarul exact al telegramelor necesită verificare în arhive. În acest timp, Heinrich Himmler, aflat la vârf în structura SS, începea să caute ieșiri politice separate. Inițiativele sale de a contacta canale neutre sau de a explora posibilitatea negociatelor cu aliații reflectau nu doar interese personale de a atenua responsabilitățile, ci și o calculată încercare de a plasa anumite forțe politice într-o poziție de supraviețuire. Astfel de contacte au alimentat, la rândul lor, suspiciuni și acuzații de trădare între membrii cercului restrâns al regimului. Toate aceste mișcări,
făceau ca în interior atmosfera să fie mai degrabă una de dezintegrare a coeziunii decât de consolidare a conduitei de război. În sala aceea sub pământ, tonurile scăzute acopereau sunetele bombardamentelor care loveau suprafața capitalei. Când Heinrich vorbea despre necesitățile reale ale frontului, el punea problema în termeni de conservare, de a nu arunca ultimele forțe într-o bătălie urbană în care tancurile sovietice, artileria masivă și superioritatea aeriană ar fi redus totul la cenușă. Aceasta contrasta cu discursul politic al celor din jur, care invocau loialitatea absolută, ordine militare interpretate literal și o rezistență care era de fapt imposibilă din punct de vedere logistic. Pe măsură ce aceste vești circulau și pe plan extern, evenimentele se grăbeau. În țările de jos, trupele canadiene au întreprins operațiuni ce au dus la eliberarea mai multor orașe și localități în primăvara lui 1945. Mărturiile civile, documentele militare și fotografiile vremii arată coloane de militari aliați care traversau străzi, soldați care ofereau hrană și asistență populației înfometate. Pentru civili, prezența canadiană a reprezentat o eliberare reală. Pentru comanda germană, pierderea controlului asupra acelor zone a fost și un stres logistic și psihologic. Teritoriul pierdut însemna pierderea adevărată a unor rute de aprovizionare și, mai grav pentru moral, pierderea imaginii de invincibilitate pe care propaganda nazistă o cultiva de ani de zile. Impactul simbolic al acelor eliberări nu trebuie subestimat. Liderii de la Berlin își imaginau războiul ca o coloană de control. Fiecare bucată de teritoriu pierdută reprezenta o fisură în acel control. Când locuitorii olandezi își vedeau străzile traverse de soldați canadieni, drumul unui vis al Reichului devenea cu fiecare clipă tot mai scurt. În termeni practici, pierderea Olandei nu era neapărat factorul decisiv, dar în plan psihologic și politic, ea a fost un indiciu că presiunea și izolarea deveneau omniprezente. Revenind în bunker, tensiunea crescuse. Reacțiile din sala întâlnirii de pe 22 aprilie au fost variate. Unii au părut să accepte necesitatea unor măsuri de pragmatism defensiv, alții au continuat să propună contramăsuri grandioase, dar fără resursele necesare. În ciuda avertismentelor clare ale ofițerilor de front, Hitler a luat decizii care, văzute din exterior, au părut tot mai desprinse de realitățile tactice. Ordine pentru contraatacuri acolo unde nu existau forțe, refuzul retragerii strategice care ar fi putut salva unități întregi și o preferință crescândă pentru loialități personale în defavoarea analizelor obiective. Aceste decizii nu au fost doar rezultatul personalității sale. Ele au reflectat și o structură de putere internă aflată în destrămare, în care informațiile veridice se luptau să străpungă zidul de propagandă și speranță. În contextul acesta, acțiunile alianților occidentali au continuat. Presiunea exercitată de armata a treia britanică și de trupele canadiene a slăbit plasa în jurul țărilor de jos. Operațiunile au fost însoțite de eforturi umanitare, livrări de alimente, asistență medicală și eforturi de stabilizare locală. Pentru militarii canadieni, misiunea era și una militară și una morală. Au existat momente de compasiune pentru civilii olandezi înfometați, precum și confruntări militare care au permis eliberarea unor orașe importante. Toate acestea au contribuit în percepția publică și în rapoartele care ajungeau la Berlin, la imaginea unei coaliții aliate care funcționa eficient și care nu se limita din forță. Însă, pe de altă parte, prăbușirea în Est nu putea fi compensată decât prin resurse pe care Germania nu le mai avea. Armata a fost lipsea de combustibil, aprovizionarea era fragmentată, moralul era subminat. În acest context, orice pierdere teritorială în vest devenea nu doar un minus tactic, ci o condamnare politică. Astfel, când rapoartele despre înaintarea canadianilor au fost adăugate la cele despre căderea pozițiilor estice,
Imaginea totală a devenit clară pentru cei care știau să vadă dincolo de retorica oficială. În zilele următoare, după întâlnirea din bunker, evenimentele s-au succedat cu viteză. Hermann Göring a fost deposedat de puterile pe care le mai avea. Alții au căutat să se asigure. Heinrich Himmler a continuat încercările de a căuta canale de discuții cu aliații. Gesturile acestea, pe lângă cele administrative, au transmis un mesaj simplu. Chiar și în vârf, încrederea se spărgea. Aparența de unitate a fost tot mai greu de întreținut, iar orice știre de pe front, care arăta retrageri ori pierderi, avea ecouri puternice în interiorul liderilor. Pentru Adolf Hitler, imaginea era dureroasă. A rămas la Berlin, convins că a rămâne acolo era, într-un mod pervers, o dovadă de loialitate față de cauza pe care o propovăduise. Pe 29 aprilie s-a căsătorit cu Eva Braun, un act de intensă simbolistică, un gest care părea să închidă un capitol personal în mijlocul haosului public. Apoi, deciziile au urmat una după alta, în ritm accelerat. Demiteri, intenții de reorganizare, ordine care nu mai puteau fi puse în practică. Între timp, rapoartele despre trupele canadiene în Olanda continuau să apară. Pentru unii din cercul militar, acestea erau doar un punct logic într-un tablou larg. Pentru alții, era o confirmare a ceea ce Heinrich le spusese cu pragmatism. Nu exista suficient pentru a susține aparența unui război mai departe. Momentul nu era încă unul al unei revelații unice și definitive. Era mai degrabă o succesiune de semnale care, puse împreună, au făcut realitatea imposibil de negat. Intrarea trupelor canadiene în Olanda a fost una dintre aceste componente simbolice. Ea a contribuit la demolarea unei iluzii colective, a consolidat percepțiile negative și a alimentat deciziile care urmau să urmeze. Dar, repetat, legătura cauzală strictă între această intrare și conștientizarea decisivă a pierderii războiului de către Hitler rămâne, în puncte precise, o chestiune care necesită verificări suplimentare în sursele primare. În ultimele zile ale lunii aprilie, bunkerul a devenit un punct de iradiere al tensiunii. Rapoartele sosite la intervale din ce în ce mai scurte nu mai permiteau timp pentru deliberări îndelungate. Ceea ce rămânea era o succesiune de ordine și contraordine, o încercare de a menține un control care în realitate se pierdea pe zi ce trecea. Heinrich plecase cu diagnosticul său, el știa că faptele vorbeau de la sine. Ce s-a întâmplat în continuare avea, pe de o parte, natura unui colaps administrativ și, pe de altă parte, aceea a unei tragedii personale, în care oamenii aflați la vârf nu mai puteau separa destinul lor individual de cel al statului pe care îl reprezentau. Pe măsură ce primăvara se apropia de mai, iar trupele aliate își consolidau pozițiile în Olanda, atmosfera din Berlin, la propriu și la figurat, devenea tot mai densă. Începuseră să se observe efectele asupra populației civile. Orașele supuse bombardamentelor, fluxurile de refugiați care încercau să părăsească zonele expuse, sistemele sanitare și alimentare ce se prăbușeau. În acest tablou, prezența trupelor canadiene în orașele eliberate ale Olandei a fost un punct de lumină pentru civilii salvați. Pentru conducerea germană, însă, a fost un indicator în plus că rețeaua controlului lor se destrăma. De aici pornea un nou capitol al crizei. Ce se poate face când soldații de la front, comandanții de pe poziție și conducerea politică nu mai împărtășesc aceleași date de la teren? Deciziile luate în această disonanță aveau să modeleze ultimele zile ale războiului în Europa. Și în timp ce lucrurile se precipitaseră pe harta strategică, în bunker se desfășura un tablou uman de panici rafinate, intrigă, acuzații reciproce, calcule de salvare personală și la capătul lor acele gesturi finale care vor marca definitiv istoria. Pentru a înțelege pe deplin modul în care intrarea trupelor canadiene în Olanda a fost percepută la Berlin și cum a contribuit la construcția convingerii că războiul era pierdut,
Este necesar să urmărim firul evenimentelor pas cu pas, de la ordinea militară și de la situația logistică a fronturilor, la reacțiile politice și la mișcările individuale ale liderilor. Doar așa se poate separa fenomenul simbolic de cel cauzal și se poate evalua valoarea fiecărui eveniment în cadrul prăbușirii generale. Surse și direcții pentru aprofundare. Lucrările istorice ale lui Anthony Beevor, Berlin, 1945. Studiile biografice asupra lui Adolf Hitler semnate de Jan Kershaw, monografii despre operațiunile aliate în țările de jos și documente ale arhivelor militare canadiene și britanice oferă un cadru solid pentru verificarea cronologiei și a detaliilor prezentate. De asemenea, rapoartele oficiale ale comenzii germane, corespondența între lideri și jurnalizarea martorilor din interiorul bunkerului sunt surse esențiale pentru a determina gradul de influență al fiecărui element asupra deciziilor finale. Detaliile despre anumite telegrame, contacte și momente exacte necesită verificare în arhivele primare. În timp ce aceste verificări sunt pregătite, rămânem la pragul unei scene decisive, bunkerul sub pământ, hărțile întinse, vocile scăzute care încearcă să spună ceea ce a devenit pentru mulți de neacceptat. În continuare vom urmări cum au evoluat deciziile în ultimele zile din aprilie, ce gesturi personale au urmat, căsătoria, ultimele ordine, tentativele de negocieri, și cum raportul simbolic al victoriei aliaților pe teritoriul Olandei a contribuit împreună cu prăbușirea din Est la conturarea sfârșitului regimului. Dacă îți plac documentarele istorice detaliate, apasă abonează-te, rămâi cu noi până la final ca să vezi cum se leagă toate firele acestei prăbușiri. După diagnosticul dur al lui Gotthard Heinrich, zilele din bunker au coborât într-un ritm tot mai accelerat. Raporturile sosite din teren nu mai erau doar cifre, erau imagini care forțau o reevaluare a situației, coloane de refugiați, drumuri tăiate, depozite abandonate, sute de vehicule fără combustibil. În spatele calculelor strategice se afla acum o realitate palpabilă. Germania nu mai dispunea de resursele necesare unei apărări combinate, iar comandanții de pe poziție semnalau că orice angajament major ar echivala cu o risipă de vieți fără rezultat militar. Această constatare tehnică a devenit treptat o dilemă politică. Cum răspunzi atunci când arma principală rămâne credința în victorie, iar instrumentele care o pot susține au dispărut? Telegramul lui Hermann Göring a fost un eveniment de ruptură, nu atât pentru conținutul său exact, cât pentru semnificația pe care Hitler i-a atribuit-o. Comunicarea trimisă de Göring, prin care acesta oferea, în termeni generali, să intervină dacă Führerul ar fi devenit incapabil, a fost citită de Hitler ca pe o tentativă de substituire a autorității sale. Interpretarea a alimentat o suspiciune profundă. Dacă în vârful ierarhiei de putere se discută deja despre succesiune, dacă liderii încep să caute ieșiri politice separate, atunci noțiunea de front unificat se spulberă. Reacțiile au fost rapide și dure. Göring a fost dezavuat public și privat, iar spațiul de manevră intern a început să se restrângă sub presiunea neîncrederii reciproce. Paralel, Heinrich Himmler își intensificase eforturile de a stabili contacte cu canale neutre și chiar cu aliații occidentali. Negocierile și încercările sale de a găsi o cale de ieșire au fost interpretate de unii ca acte pragmatice de supraviețuire, iar de alții ca trădare. În orice caz, ele au dovedit un lucru nemilos. În plină criză, calculele personale și grijile pentru viitor pot domina considerentele strategice. Himmler credea, probabil, că ar putea negocia o tranziție favorabilă. Realitatea era însă că orice aranjament care nu ar fi fost acceptat de sovietici nu ar fi avut rezultat practic. Între timp, la nivel tactic,
Trupele germane au primit ordine contradictorii. Unele unități erau somate să reziste până la ultimul om, altele erau lăsate fără sprijin. Lanțul de comandă se fragmenta, iar comunicarea suferise erodări ireversibile. Pe măsură ce aceste tensiuni politice se consumau, imaginile de pe frontul occidental continuau să parvină. Soldați canadieni ajutau civili, coloane aliate traversau localități olandeze, iar ziarele, fotografiile și rapoartele de teren alimentau o percepție a progresului aliat. Astfel de imagini aveau, pe lângă valoarea lor militară, un rol simbolic puternic. Ele erodau narativul propagandistic al invincibilității și demonstrativ sprijineau ideea că aliații pot pune presiune simultan din mai multe direcții. Pentru comanda germană în Berlin, pierderea controlului asupra unor porțiuni din țările de jos însemna, pe lângă probleme logistice, o lovitură serioasă la moralul public și la capacitatea de negociere internațională. Tensiunea atinsese un punct critic în ultimele zile ale lui aprilie. Viața în buncăr era ghidată de ritmuri scurte, buletine de situație, ordine, întâlniri concentrate, mici explozive de furie sau disperare. Hitler, care refuza să accepte planuri care presupuneau cedări disciplinate, vedea în orice sugestie de retragere o pierdere ireparabilă de onoare și demnitatea cauzei. Această stare psihologică, departe de a fi un simplu capriciu personal, avea implicații concrete. Inversa relația dintre decizie și informație. În loc ca deciziile să urmărească adevărul de pe front, adevărul era filtrat printr-o nevoie de confirmare a dogmei. Rezultatul era tragicul, ordine care cereau contraforțe acolo unde nu existau, contraatacuri imposibile și o respingere sistematică a sugestiilor pragmatice venite din rândul ofițerilor de linie. Pe plan extern, forțele canadiene continuau misiunile de eliberare, în multe cazuri în tandem cu eforturi umanitare de distribuire a proviziilor către populațiile înfometate. Rolul lor a fost perceput la nivel local ca unul de salvare. La nivel strategic, prezența lor pe hărțile Olandei devenea un indicator al intensității presiunii aliaților vestic. Aceasta a intensificat dilemele din cancelarie. Dacă vestul cedează și estul se prăbușește, atunci punctele de sprijin logistice și politice se sting unul câte unul. Contrar unei explicații simplistic-cauzale, intrarea trupelor canadiene în Olanda nu a fost singura cauza convingerii că războiul era pierdut. Ea a contribuit însă decisiv la imaginea globală a înfrângerii. Această corelație merită subliniată ca interpretare contextuală și necesită verificare detaliată în surse primare, dar în termeni de percepție internă a puterii germane, impactul simbolic a fost real. Pe 29 aprilie, în mijlocul acestei implozii, Hitler s-a căsătorit cu Eva Braun. Un gest ce avea mai multă încărcătură personală și simbolică decât efect practic. Căsătoria a fost un moment de închidere a unui capitol intim, dar nu a schimbat nimic în mersul evenimentelor. A doua zi, pe 30 aprilie, odată cu apropierea trupelor sovietice în cartierele centrale ale Berlinului și cu colapsul apărării urbane, Hitler și Eva Braun s-au sinucis. Faptele constatate de martori și raportate în multiple conturi ulterioare au marcat un punct final pentru figura centrală a regimului. Evitând orice melodramă, trebuie notat că sinuciderea lor a fost atât o consecință a înfrângerii strategice, cât și a unei decizii personale de a nu suporta consecințele unei prizonierate publice. Reacțiile imediate au fost haotice, ordinele trebuiau transmise, succesiunea stabilită de Hitler trebuia pusă în aplicare, iar moralul trupelor și al populației începea să se prăbușească. Joseph Goebbels, ministrul propagandei, a ales să rămână în Berlin și să își însoțească soția în gestul final.
Pe 1 mai, Goebbels și soția sa și-au luat viața după ce au omorât în casa lor cei 2 copii, gest ce rămâne în istorie drept o manifestare extremă a devotamentului lor ideologic și o tragedie familială fără justificare. Comportamentele acestea au ilustrat un punct crucial. La vârf, coeziunea politică se transformase în loialități profesionale care mergeau până la autodestructivitate. La nivel militar, capitularea Berlinului a fost o nevoie practică. Generalul Helmut Weidling, comandantul apărării orașului, a negociat condițiile de încetare a focului cu comandamentul sovietic. La 2 mai, resturile forțelor germane din Berlin au capitulat oficial în fața forțelor lui Zhukov, Konev și a altor comandanți sovietici prezenți. Căderea Berlinului avea consecințe imediate. Armata urbană epuizată s-a desprins, administrația locală a încetat să mai funcționeze, orașul a fost lăsat pe contul reprimării și reconstrucției. Între timp, în părțile mai îndepărtate ale Reichului, alte voci politice încercau manevre de supraviețuire. Karl Dönitz, ales de Hitler în testamentul său ca succesor la conducerea statului, a încercat să mențină o fărâmă de autoritate, mai ales pentru a negocia cu aliații occidentali, în speranța unor condiții mai favorabile față de cele ce ar fi fost impuse de sovietici. Dönitz a fost un amiral, nu un lider politic consacrat, iar mandatul său era unul limitat, de a gestiona capitularea și, dacă era posibil, de a proteja forțele maritime și civile rămase. În practică, Dönitz a avut de făcut calcule pragmatice, cum și cu cine negociezi, când fronturile se prăbușesc în jurul tău. Un moment esențial a fost semnarea capitulării generale a forțelor germane. Pe 7 mai 1945, Alfred Jodl, șeful operațiunilor din OKW, a semnat actul de capitulare la Reims în fața reprezentanților forțelor aliate occidentale în numele comandamentului german. Documentul prevedea încetarea operațiunilor armate la ora 23:01 pe 8 mai, conform fusului orar local. Sovieticul comandament a acceptat însă semnarea finală a capitulării doar în condiția unui act adițional semnat în Berlin, pentru a da valabilitate pe toate fronturile. Așadar, pe 8 mai a avut loc o semnare suplimentară în Berlin, unde feldmareșalul Wilhelm Keitel a parafat capitularea în fața reprezentanților aliaților, consolidând astfel sfârșitul ostilităților în Europa. Data aceasta pentru toți a fost ziua oficială a victoriei în Europa, VE Day. Aceste acte de capitulare nu au fost rezultatul unei singure telegrame sau al unei singure intrări de trupe într-o provincie. Ele au fost culminarea unui proces complex. Ofensiva sovietică care rupse frontul estic, erodarea logisticii germane, epuizarea resurselor și a forței de muncă, pierderea controlului asupra proviziilor, erodarea coeziunii politice, manevrele individuale ale liderilor care au slăbit structura de comandă și, nu în ultimul rând, presiunea aliată pe un front larg, inclusiv avansurile semnificative ale trupelor canadiene în țările de jos. Toate acestea, puse împreună, au creat o realitate strategică în care continuarea luptei devenea imposibilă din rațiuni practice și inutilă din punct de vedere politic. Revenind la rolul trupelor canadiene, contribuția lor militară și umanitară a avut 2 efecte distincte, dar conexe. Militar, participarea lor la operațiunile din primăvara lui 1945 a slăbit pozițiile germane în zone cheie, facilitând avansul aliat și segmentând controlul german asupra comunicațiilor și rutelor de aprovizionare. Umanitar, prezența lor a însemnat încetarea suferinței pentru numeroși civili olandezi, cu distribuiri de alimente, îngrijiri și reconstrucție imediată. În termeni de percepție, pentru oficialii care urmăreau hărțile și rapoartele, vederea hărților rotindu-se în favoarea aliaților dinspre vest a consolidat convingerea că oportunitățile de manevră se restrâng.
Aceasta nu transformă automat acțiunea canadiană într-o cauză singulară a prăbușirii germane, dar o plasează clar în lista evenimentelor care, sincronizate cu colapsul din Est, au creat impresia unei fatalități strategice. Pe măsură ce procesul capitulării s-a desfășurat, consecințele imediate au fost multiple: eliberarea prizonierilor, încetarea bombardamentelor, încercările de a restabili ordine civilă în orașele devastate, dar și întâlniri tensionate între reprezentanții aliaților în ce privește administrarea viitoare a teritoriilor eliberate. În Olanda, civilii au început să primească asistență consistentă, iar imaginile cu soldați canadieni fraternizând cu localnicii au devenit simboluri puternice ale sfârșitului ocupației. Din perspectiva istorică, finalul a trasat lecții clare despre raportul dintre realitate militară și decizie politică. În anii care au urmat, numeroase studii s-au concentrat pe modul în care liderii își pierd contactul cu informațiile de teren în situații de criză, cum instituțiile politice pot deveni capcane ale propriilor mitologii și cât de importantă este logistica, combustibilul, muniția, depozitele în construcția posibilității militare. De asemenea, cercetătorii au subliniat rolul simbolurilor. O imagine cu soldați eliberatori sau o hartă cu liniile mutate pot avea impacturi politice și morale care depășesc valoarea lor strict militară. În epilogul acestei secvențe trebuie să remarcăm sobru și responsabil costurile umane. Milioane de vieți atinse direct de conflict, orașe distruse, familii fracturate. Sinuciderile liderilor, gesturile dramatice, negocierile de culise, toate acestea vor rămâne în arhive și în memorie ca pagini de istorie în care deciziile politice au avut consecințe finale pentru oameni obișnuiți. În Olanda, în special, eliberarea a adus nu doar un final al ocupației, ci și începutul unui lung drum de refacere. Pentru Canada, contribuția la eliberare a devenit parte a memoriei naționale. Pentru Germania, sfârșitul războiului a însemnat un proces îndelungat de judecată, dezbatere și reconstrucție morală și civic. Când sintetizăm tot tabloul, revenim la ideea centrală sugerată de titlu. Veștile despre intrarea trupelor canadiene în Olanda au fost, în acel final de aprilie-mai 1945, un element simbolic, cu impact real în percepția puterii germane. Ele nu au fost singurul element, nici pe departe, dar împreună cu prăbușirea frontului estic, cu colapsul logistic și cu fisurile politice din vârful regimului, au contribuit la conturarea unei certitudini. Continuarea războiului sub formă organizată devenise imposibilă. Această concluzie trebuie însă formulată nu ca acest lucru singur a făcut prăbușirea, ci ca o interpretare atentă a modului în care semnalele externe, în combinație cu decizii, resurse și rivalități interne, au dus la sfârșitul tragic al conflictului în Europa. Dacă vrei să aprofundezi acestea, îți recomand să consulți lucrări academice și arhive. Anthony Beaver, Berlin, 1945, Jan Kershaw, volumele biografice asupra lui Adolf Hitler, rapoarte și jurnale din arhivele militare canadiene și britanice, precum și documente ale serviciilor istorice sovietice și germane pentru detaliile din bunker. Aceste surse te vor ajuta să diferențiezi între ceea ce este confirmat de documente primare și ceea ce rămâne în zona interpretării. Anumite corelații între rapoarte și percepții, în special legate de modul exact în care au fost recepționate în bunker imaginile despre Olanda, necesită verificare în arhivele primare. Închei această relatare subliniind un lucru esențial. Istoria nu este doar o succesiune de evenimente, ci și o rețea de percepții, interpretări și simboluri care pot accelera sau frâna deciziile. Intrarea trupelor canadiene în Olanda a funcționat ca un simbol puternic, un semnal exterior ce, alături de bătăliile și de rapoartele din Est, a contribuit la rânduiala de semne care a arătat că războiul era pierdut.
Pentru o înțelegere completă, invită-te la lecturi suplimentare, comentează cu surse sau întrebări și urmărește playlistul nostru dedicat eliberării țărilor de jos și ultimelor zile din bunkerul din Berlin. Abonează-te pentru mai multe documentare istorice detaliate.